Yo, no, yeah. Dedicat lui Alin, a.k.a. Piftel. Alinare când bagă salamul în gură. Nu e gay, dar se excită când se freacă de untură. Creiobez în morții lui, e copilul betonieră. Bagă micul după mic până se transformă în sferă. Gabarit depășit, poate doar de apetit. Nu e lemn în lumea asta să susțină răstignit. Nu e om rău neapărat, are poftă de viață. Ia 10 vieți de pui în omletă dimineață. Ață în frigider, ia un shake de maioneză cu pulpă de cârnați macerat în diaforeză. E o scârbă colosală cu miros de euglene. Ce știm de fapt de Alin, cel cu șunși neomogene? Când ocupă ca pieton 2 locuri de parcare, știm ca linia Motamo, idealul de om mare. Și mai știm că sub acel strat magic de grăsime e un copil nevinovat care a vrut glumi doar bine lângă o franzelă întreagă și vreo 30 de sarmale. Că e o bestie criminală când e vorba de mâncare. G înspre R, înspre A, înspre S. Nu te crede nimeni că ești gras de la stres. Pune jos Mickey Dizul, lasă-te de KFC. Nu fura cornul cu lapte de la vieții copii. Zic O înspre B, înspre E, înspre Z. Nu te mai încape nici banda de internet. Nu-mi cam nici în oglindă, dar eu sper că ai observat că ești mult și ești degeaba ca Jabba the Hutt.